extraordinar. Este. Bună dimineața, mai odihnit, mai bine dispus. Astăzi va fi o zi minunată, presimt, o zi norată, nu va mai fi soarele de ieri, deci s-ar putea să avem șanse mult mai mari să prindem niște șalei mai frumoși și mai deși. Vă reamintesc că ajută foarte mult canalul, un like, un subscribe, o abonare, o postare, orice. Suntem într-un depozit de bărci, de aici se pot închiria bărci. Am să vă las detalii în descriere. Începe să vină lumea, începem să ne strângem încet, încet și să ieșim o nouă zi pe baltă. Iar cum a fost ieri, David? Hello, buenos días, señor. Como estás? Am visat azi noapte șalei mari. Acum a venit proprietarul halei. Bună dimineața. El milionero. Hai. Como estás ieri? Hai să le arătăm ce bărci aveți. Asta e o barcă complet echipată. A fost la încărcat peste noapte. Un sonar, un power pole, un motor micuț de 200 de cai și un motor cu iPilot. Doru, ce faci azi? Astăzi prin șalei cei mai mari. Ca de obicei. Ce să fac? Tot cu două mâini mulinezi. Nu, cu una, că ăștia nu sunt chiar așa de mari. Sunt doar mulți. Și astăzi vremea e bestială pentru pescuit la șalău. Vreme norată. Să sperăm că prognoza aia de ploaie De 50%. de 50% nu se va întâmpla. Așa că va fi un nou episod. Beton. Un nou episod beton. Plin de capturi frumoase. Sper să prindem și măcar 1-2 bibani din aia grași, ca porcul. Perca fluviatilis. Perca fluviatilis. Aporellos, compañeros. Și tradu. Pe ei și pe mama lor. Eu astăzi voi da numai cu năluci mari. De la Copito 4L și 4 în sus. Pun pe offset că parcă nu le-a semănat prea multe. De altă dată n-am cârlige, jiguri foarte multe din astea 7/0, așa că dau cu offset mai mult. Mergem așa din aproape în aproape. Uite, dar ăla nu a fost perca. E o grămadă de activitate la. L-ai luat tu pe meu. Mi-ai prins tu peștele. Așa se pare, domnul Andrei. Eu îți arăt unde sunt și tu mi-i prinzi? Cam așa ceva. Nu este o perca fluviatilis, este un șalom micuț și drăguț. L-ai scos de jos, ai văzut ce de aer a ieșit din el. Da, de jos. L-am scos, uite, de jos l-am scos. Căci de jos am pornit cu toții. Hai să vedem cât e apa. Astăzi aici are 9 grade. Exact ca ieri. Primul solz. Da, da. Dar las că nu-i rău.
înseamnă că eu sunt aici. Dar, exact ca și ieri, încă nu mănâncă. Sau nu am găsit noi cu ce să-i activăm. Dar le mai dau eu imediat niște grobianisme să vedem dacă nu activăm ceva mai sănătos. Că era solz de șalăuță ăsta. Noi să ne punem și invers, să stăm pe apa adâncă și să dăm spre apă mică, de exemplu. Ce-o dat tarantișul lui Ciochi mic. Deci pe alb. Pe alb, dar îi dau imediat un verde. Că nu i l-a trebuit așa de tare. Mi l-a smuls de pe cârlic, 100%. Stai să vezi, mă. Începe greu ziua, dar și când își dă drum, uite aici. E periculos rău. La julit rău, da. L-a julit cu totul. Tă pe ăsta floating. Deci, Hai să-i dau cu ceva mai sănătos. treaba cum mi-a dat de majulit e ok. Ducem pe niște chestii mai serioase. Ăla e. Ăsta e. Și e frumos. Este. Ai văzut? Pe gumoaca aia mare, mă. I-o dat-o în sfârșit. Măcar știm o treabă. Și i-o dat-o. Asta, i-o dat-o, nu s-a mai jucat-o. Nu-i mare. Sau nu pare să fie mare. Bă, ce bine o luat-o, mă. Uite, mă, ce bine o luat-o pe basara asta. Ha! Ăsta e l-a trebuit acum, ce să zic. Spar gheața. Corect, bravo. Am spart-o. Ce ciocan fain odată asta. Cârligele sunt cam mici pentru guma asta, dar mă gândesc tot timpul că îi dă la cap. Și atunci nu mai îmi fac așa mari griji. Înțelegi? Perfect. De ce am insistat pe aici? Asta pare a fi la creme de creme. Înțeleg, Că limbi din astea așa în larg nu găsești foarte multe. Cum e asta? Uite ce, Beautiful. uite ce grăsan e frumosul. E de-a dreptul beautiful. Îmi faci o poză cu dânsul? Da, vai de mine. Ca să Nu o să prinzi mai bine momentan nici altundeva. să nu ne tropească vântul, știi? Cum am băut din prun acum? Hai! Băi, Emile, te zdrobesc astăzi. A, păi nu e nicio problemă. Tu să fii sănătos. S-a dus. A? S-a dezgățat. Tu să fii sănătos, că bau la repede vine. Gumă nu cred că mai am. Ba, uite cum mai am. Nu să nu ai, Andrei. Deci tu să fii sănătos că boala vine singură, hă? Da. Să prinzi cât mai mulți. E mai cald ca ieri, dar totuși ne este mai frig. Un pic de încălzitor de la domnul Ciprian Savu, căruia îi mulțumesc pe această cale. Du-te, mă, mulinat continuu. Mamă, ce fain e odată ăsta. Pe mulinat continuu. Băi, Emil, ceva nu faci bine. Nu știu ce faci, dar ceva nu faci bine.
Păi că nu dau cu guma cu care dai tu, probabil. Eu știu. Dacă e numai de la aia. Nu pare nici ăsta mic. Deloc. Ăsta e foarte frumos, nu-i mic. Wow, ce șalău. No. Asta e o femelă bestială. Din ăștia am venit, nu? Păi, Numai bine am motiv să-ți mai dau telefonul dacă nu se dezgață. Și nu ca să mă suni. De asta n-am vrut să plecăm de aici. Că uită ce se întâmplă, mă. Gume mari astăzi. Așa cum am zis de dimineață, o să pescuiesc cu gume mari. Uite aici ce se întâmplă când ai cu gume mari. Șalot de toată frumusețea. Ăsta a dat pe recuperare continuă. este altul. Bă, incredibil, frate. Și nici ăsta nu pare mic. Deci tu îi toropești asta, ce faci cu ei? Păi eu știu ce fac cu ei. Da, încolo, numai bucăți. Și tot frumos. Numai bucăți de bucăți dau la guma asta, mă. Uite, ăsta s-a dus, s-a eliberat singur. Du-te și a plecat. Du-te și a plecat. Basara, hai să văd de câți centimetri e asta. Trebuie să-mi iau mai multe. Basara Soft Swim de 6 inch, ai 15 cm. Cam așa arată ambalajul. Eu am altă culoare, dar nu contează, oricum albiciosul ăsta, alb laptele ăsta, văd că e pita lui Dumnezeu și ieri dimineață tot alb lapte i-a plăcut. Da, ce-i dă la ăsta? Incredibil cum îi dă la ăsta, mă! Poți să testezi năluci și Da. poți să prinzi încredere niște năluci cu care până atunci nu prea pescuiai, știi? Mie basara asta îmi făceau cu ochiul de... Ua, extraordinar! Deci așa ceva... Bă, Emil, eu zic să-ți dau și ție o gumă dacă... Andrei, dacă n-ai multe, pescuiește tu cu ele. Am destule, dă-le în pețec. Deci dacă n-ai multe, pescuiește tu cu ele, că Uite pe mine... aici. Ți-am zis că pe mine nu mă prea interesează. Mai avem 2 plicuri. Că deja nu-mi place când te văd așa. Dar de ce? Că eu n-am nicio treabă. Am eu. Tu stai liniștit. Că trebuie să prinzi și tu niște pește, mă. Dar prind, mă, că eu am timp asta, dar Uite nu... acolo, ți-am aruncat una. Dacă nu ai multe gume, lasă-ți-le Am pentru destule, Emil. Am luat să fie. Am destule și mai iau când mă duc acasă. Nu e o problemă asta. tine. Le place șmecherii, le place guma și asta e. Vezi că eu tot dau cu tot felul de gume. Dar degeaba, că nu-i Nu-i ce trebuie. ce trebuie. Păjic din ăsta cred că am pus. Ce, 14 grame, Jigu? Da. Incredibil, mă. Foarte pui mei. Iar l-am ratat. Cârliguțo, mai măricuțo. Tot pe ăsta am avut și ieri, dacă ții minte, atacurile alea Da. furioase, cu ruptură direct. Alea ce s-au finalizat direct cu ruptură. Oricum până acum e locul pe care am prins cel mai mult șalăi, stând Da, și într-un mari. singur loc. Și să și plimbă, că e apa adâncă aproape. Uite-l! Bă, frate! Deci așa ceva, să-mi dragul. Așa ceva nu-ți vine incredibil, Nu-mi vine să cred, da. Adică n-am avut așa ieri când a fost cald. Deci îi place ceva la guma asta, incredibil ce îi place. Incredibil cât Și de mult frumușel? îi place, nu, asta e așa mai mai normal, regular. mai normal. Asta e mai normal. La cap. Doamne, cum i-a dat și ăsta. Una dintre pasiunile mele din pescuitul la șalău e să dau cu gume mari. Uite, extraordinar, frate. Doamne, apără. Nu-mi revin. Nu îmi revin.
să dau cu gume mari, pentru că pe gumele astea mari, doamnelor și domnilor, când le vede șalăul, efectiv înnebunește. Fără să exagerez. Deci îi dă niște ciocane, de zici că nu mai există ziua de mâine. Uite, să vă arăt aici despre ce vorbim. Un 15 cm veritabil. Uite, Emil nu zice nimica, numai ia pe acolo, pe la spate. Și el tă pe gumă XXL o lua până la urmă. Până la urmă, da. Tot da cu tăfelul. Tot da cu tăfelul până a văzut că nu mere. Și a trecut pe categoria grea. Mamă, ce m-a mușcat ăsta de deget. Ar trebui să le explici că tu azi noapte te-ai vorbit cu ei. Să nu creadă lumea că ești chiar așa de norocos. M-am vorbit cu ei. O trebuie să fug dintr-un apartament că m-am pus cu doi sfărăitori. Sfărăici. Unul făcea ca un bursuc și celălalt ca ursul. Și mai era că unul în hamac afară, ceva nemțălău, pe care l-auzeam dinăuntru. Pe ăla l-or culcat în hamac afară, cred că din cauza că sfărea prea tare, săracul. Mă fac evantaiul invers. Revin pe traseu. Unde am mai avut? Făcut așa, de la stânga la dreapta. Și acum fac de la dreapta la stânga. Pentru că acolo în față, chiar în fața, în fundul bărgii, e o cuvă. În partea asta este o limbă care merge așa. Și chiar de aici, din dreptul nostru, începe cu apă foarte mică. Deci e apă mică acolo, adâncitură și pe apă mică iarăși în mal. Genul ăsta de loc e minune pentru șalou. Și pentru răpitori în general. Tipul ăsta de locuri cu intrânduri așa și prag îi pita lui Dumnezeu când trebuie să prind șalou. Și încă ceva, când bate așa vântul, fără un fir subțire, îi chinuială mare. Adică fără fir subțire nu prea poți să dai cu gramaje mai mici, să zic așa. Nu că am dat noi cu gramaje foarte mici, dar la gumele astea 14 grame nu e un gramaj mare, 12 grame. O fi ceva extraordinar. Dă pe guma aia Extraordinar. No, așa ceva mai rar, domnule, așa ceva imposibil. Asta e doar frumușel. Să nu uităm de cafeluță. Domnul Emil, îmi pare rău, dar am mai prins unul. Îți pare rău, dar îți pare bine, zi adevărul. Îmi pare rău, dar vorba ta îmi pare bine. Așa. Îmi pare bine că uite ce am scos din grumaz. Ca turbo a plecat. Îmi pare bine că m-am întâlnit cu tine, ha? Acum mulți ani. Nu, zic de pește, cu pește. Asta e cântarea șalăului. Am crezut că zici de tine, mă. Nu, mă, așa trebuie să cânti tu la șalău, că îmi pare bine că m-am întâlnit cu tine. Îmi pare bine că m-am întâlnit cu tine. Du-te, plimbă-te și cheamă pe muică ta. Guma asta e fantastică, mam. Și în momentul ăsta în care le place asta e fenomenal. Deși eu dau cu gume destul de mari, dar... Da, uite că ai luat și tu. Te-am pus pe loc. Încă unul pe listă. Încet, încet mă recuperez, Andrei, încet, încet. Deja încep să prind curaj, mi se face roșu în obraj. Deja îi dau cu pozitiv acum, nu mai e, gata. Mi-am schimbat starea de spirit. Ia să văd, e mai mare ăsta? Altă treabă. E mai negru ăsta. Ăsta deja e... Vezi ce ai găsit aici, că-s pe cuiburi. Asta nu e încă pe cuib, dar nu multe au. Dar lucră. Are botul ciupit. N-are, nu? Nu. Încă nu a început să sape. Să scormonească ca porcul. Uite ce frumos e mascul.
Mascul negru. Fucking dangerous. Aoleu, și bine îmi pare că te-am dat pe adumitale. Aoleu, și vai de mine, cum dă șalăul la mine. Andrei, asta... Așa ceva... No joking. Eu îi aștept pe aia mai mari. Tu Te las aștept... pe tine să-i prinzi pe ăștia mai mici. Și tu... tu culegi pe amare, Eu a? să-i culeg pe aia mari. Ai văzut cât de mult contează starea de spirit? Am văzut. Dă să tragă, frate, dă să tragă, ce să mai... Dă să tragă, să-i zdrobim. Extraordinar. Another one, back to dust. Extraordinar ce ciocan a dat și ăsta. Bă, Emil, E beautiful. tă pe guma aia. Da, te pe gumaia, te pe gumaia. Nici nu-ți mai zic. E doar frumos în felul lui. I-a dat Ciocanos. Ciocano Vero i-a dat-o. Folosim fire destul de subțiri, între 0,12 și 0,15. Eu folosesc un fir IGK de 22 de livre. Sincer să vă spun, nu știu cât este de subțire, dar este foarte subțire. Cel puțin față de firele cu care sunt eu obișnuit. Sunt impresionat de cât e de rezistent, la cât este de subțire. Deci, sincer, sunt super impresionat. Într-adevăr, este un fir mult mai scump decât cu ce pescuiam până acum. Emil dă tot așa cu un fir de 0,15-0,16, tocmai din cauza că bate vântul și pentru că ne ajută foarte mult. De obicei, dacă dai cu fire mai subțiri, sensitivitatea ansamblului crește considerabil. Amândoi avem lidere de fluorocarbon legate, tocmai pentru că sunt foarte multe agățături din astea cu scoici, pietre pe sub apă. Deci doar din acest motiv, eu cel puțin doar din acest motiv am fluorocarbon legat ca și lider, nu din cauza că cum că mi-aș face griji că vede șalăul firul, nici pe departe. Adică ieri am dat la un moment dat și fără lider, atât că mi se tăia cam brusc când aveam înțepături pe lângă structuri, așa că am optat să dau totuși cu lider, chiar dacă mi-au un picuț mai mult să leg. Eu ca și ansamblu folosesc o lansetă heavy, o lansetă până în 40 de grame, asta și pentru că dau cu gume mai mari, cârlig offset și am nevoie de un plus de putere ca să pot să înțep mai bine peștii. Astăzi Emil și el are niște lansete ceva mai puternice, dă eu am un Sixth Element varianta de 40 de grame, el are Sixth Element varianta de 30 de grame. 728. De 28 de grame. Și în timp ce îmi terminam explicația și ziceam la GoPro să se oprească, am avut un ciochi mic și Emil zice că iarăși. Un ciochi mic cu rezultate mari. Da, un ciochi mic cu rezultate mari. Zici că le dau Milka la șalăii ăștia. Și așa ca medie mi s-au părut mai mari decât șalăii pe care i-am prins ieri. Ce zice Emil? Eu zic că astăzi au ieșit cei mai frumoși din weekendul ăsta. Uite, și ăsta e frumos. Nu e chiar așa mare ca... Astea toate sunt femele care se pregătesc de depus icrele. Dar ciochi mic, înțepare și am mai testat o gumă cu eficiență maximă. Asta e foarte fain când mâncă șalăul bine, că poți să încerci gume cu care nu ai mai pescuit, cum am făcut și eu cu basara de la Lucky John, basara asta de 15 cm, de mult îmi doream să dau cu ea la șalău. Nu s-a evit ocazia până acum, dar sincer vă spun, voi pescui foarte mult cu această gumă la șalău, mai ales după rezultatele de astăzi. Cu părere de rău pentru Emil, dar e cam clară treaba. Am luat-o la 0 astăzi. Aproape la 0. Ce înseamnă să facă guma diferența?
N-are rost. Și ciocane, frate, ciocanele îs... Ciocane. Se pare că astăzi chiar toți șalăii care ne-au cam dat pe prag. Efectiv ne-au dat pe pragul dintre 5 și 8 metri. Dar toți șalăii, deci n-am prins unul să zic că a dat în apă mică, în mal, pe întinsură, ceva de genul ăsta. Și chiar toți au dat pe prag. Clar, condițiile sunt total diferite față de ziua precedentă. Din cauza că mă confrunt și cu agățături pe aici, pe acolo și nu am foarte multe Basara Soft Swim de 6 inch de 15 cm. Trebuie să mai ștergem camera asta că mai am încă 4 bucăți. Așa că vă arăt acum. Am trecut pe offset, montat pe ceburașcă, un offset de 5x0. Sunt offseturile de la Lucky John pe care le folosesc în ultima vreme. Sârmă nici foarte groasă, nici prea subțire. Deci exact așa cum trebuie să fie o sârmă pentru un offset de șalău. Așa fel încât să nu se dezdoaie, foarte ascuțite. Și place la ele și finisajul mat. Cel puțin la astea pe care le-am nimerit eu. Și încerc să protejez guma asta. Dacă stau să mă gândesc bine, și ieri, tot pe guma aceasta, tot pe Basara, am avut niște ciocane fatale, adică niște ciocane care s-au soldat direct cu tăietură, ruptură. Așa că mai insist un picuț cu ea, dar episodul este pe terminate. Vă reamintesc că nu ține de foame, dar ajută foarte mult să propulsăm acest canal. Un like, un subscribe, susținerea voastră. Vă mulțumesc foarte mult!